Bună seara, doamnelor și domnilor, am jucat aici Brawl Stars cu, cum Alexandru îl cheamă, Alexandru, da. Ne simțim foarte bine, băiatul are abuz. Stăm aici la răcoare, la ghețar, printre iceberguri, printre foci. Da, într-adevăr. Aoleu, ce furios e. Ah! Ești că s-o cioară de-aia. Ce faci, mă? Am pierdut. N-auzi, dar cum îl cheamă pe cățelul tău? Cum îl cheamă pe cățelul tău? Hai de capul meu. Da, mi-a zis că îl cheamă, nici el nu știe. Uite, te joci, zici că e jucărie. Cum te joci cu el. Tu ai lanțul peste tot ca un panchist, nu e deslușit deloc, e ca un mister. Azteca Cox, bonus track de pe RMN. Bine, e partea lui David, dar da. Ai lanțul peste tot ca un panchist, nu e deslușit deloc, e ca un mister. Scuzați-mă că n-am voce, eu nu cânt, n-am cântat niciodată, eu n-am voce, știu, nu mă judecați, nimeni nu prea mai are voce. Bine, nici n-am încercat să cânt, într-adevăr. Ce minciuni zic. Da, și am făcut acum un big box și mai am de făcut 4 kill-uri în duo și 2 win-uri cu Shelly și 2 player gain-uri. Deci să dai player gain la final. Da? Da! Aoleu! Stai că ceva îi se pare cringe. Hata, suntem cringe. Da. Dai! Așa, ui. Suntem, nu v-am zis niciodată câți ani avem, câte alea. Eu am 9 ani, cum v-am zis și clipul trecut, băga mea. Cum am zis și clipul trecut, am 9 ani, Antonio sau Alexandru mai nou, are 9 ani, 5 ani, voce de 15, abdomen și corp și înălțime de 17-18. Într-adevăr. Și el îmi confirmă asta, se vede, face aici niște semne, nu pot să vă zic că intrăm în niște amănunte cu banchete, cu dălea, nu e pentru voi, înțelegeți? Sau nu înțelegeți, sunteți surdomuți, da, așa. Ia uite, mai nou îmi bat joc de abonați, care abonați doar videoclipări, videoclipări de imba joc, de aia care văd clipul. O sugeți oricum. Alo, 112, care este urgența dumneavoastră? Urgența dumneavoastră e să sugeți. Și vom suna la 666. Să vedem dacă răspunde. Băiatul... ți-a luat... Deci știi că pe mapa asta trebuie să iei ceva heavyweight. Ceva greu. Și tu ți iei molusca asta. Da. Midiu. Lasă-mă să îl omor. Să-i dau capace, că știu că așa îi place. Mă distrage, atenția cum o face. Scot hit, gata. Am zis-o. Cum era aia, mă? Am zis-o de mi-ați lins-o sau... Da. Da. S-a handicapat. Bun, hai să mai dăm un meș, că deja s-a făcut târziu. Trebuie să... Da, iar nu mai am memorie, băieții, v-am pupat. O sugeți!